Vom rezolva în acest videoclip o problemă basic, o problemă simplă, elementară, din care vom înțelege cum se aplică teorema bisectoarei într-un triunghi oarecare. De menționat că teorema bisectoarei se aplică în orice fel de triunghi, dar nu numai într-un triunghi oarecare, ci și în triunghi dreptunghic și isoscel și echilateral, în orice fel de triunghi. Haideți să citim problema. Mi se spune că în triunghiul MNP avem bisectoarea NS, unde S aparține lui MP, și mai știm că MN egal cu 18 cm, NP egal cu 8 cm și respectiv segmentul SP este egal cu 6 cm. Ni se cere să calculăm cea de-a treia latură a triunghiului. Teorema bisectoarei ne spune că o bisectoare împarte latura opusă în segmente proporționale cu laturile unghiului. În cazul nostru, bisectoarea NS împarte latura MP, latura opusă, în segmente proporționale cu laturile MN și NP ale unghiului. Atenție foarte mare! Când scriem proporția, care reprezintă scrierea matematică a teoremei bisectoarei, avem mai întâi segmentele de pe... Putem scrie ori laturile prima dată, ori segmentele de pe cea de-a treia latură, nu contează. Dar haideți să scriem, aici am scris mai întâi MS, deci segmentele care sunt determinate de bisectoare pe latura opusă unghiului. Deci am scris MS supra SP. Dacă am scris MS supra SP, deci partea stângă a bisectoarei sus, și când scriem laturile, când scriem raportul laturilor unghiului N, vom scrie la fel, partea stângă sus. Da? Deci MN supra N. Pe atenție să nu le greșiți. Da? Haideți să le semnalizez aici. Da? Deci avem mai întâi MS, da? La segmentul ăsta MS, da? Deci sus, îl vedeți, în partea stângă a proporției, și dincoace, da? În partea dreaptă a proporției avem latura de pe aceeași parte a bisectoarei MN, da? O vedeți? Este foarte important să rețineți partea stângă a bisectoarei sus, partea dreaptă a bisectoarei jos, da? Deci MS supra SP egal cu MN supra NP. Bun, nu mai insist, cred că ați înțeles. Am șters acum marcajele pe care le-am făcut mai devreme. Notăm segmentul MS cu X, după cum vedeți, și înlocuim în proporția pe care am scris-o mai devreme toate elementele pe care le cunoaștem și respectiv elementul X necunoscuta. MS supra SP, da? MS supra SP egal cu X supra 6, iată-l aici, egal cu MN supra NP, MN supra NP, adică 18 supra 8, iată-l. Și mai departe este foarte simplu, aplicăm proprietatea fundamentală a proporțiilor, produsul mezilor egal cu produsul extremilor și scriem 8 înmulțit cu X, da? Mai întâi necunoscută, egal cu 6 înmulțit cu 18. Facem înmulțirile, 8x egal cu 108, de aici când împărțim la 8, da? Prin coeficientul X, obținem X egal cu 108 supra 8, 27 supra 2 după simplificarea prin 4 și după ce facem împărțirea 13,5 cm. Deci am obținut X egal cu 13,5 cm, putem să și scriem aici. Și acum, pentru că trebuie să calculăm cea de-a treia latură, adică MP, nu avem altceva de făcut decât să adunăm 13,5 pe care l-am obținut mai devreme și pe X pe 6 pe care ni-l dă problema. Da? Deci MS egal 13,5, SP egal 6. Foarte simplu. MP egal MS plus SP, 13,5 plus 6, adică 19,5 cm. Dacă vrem facem și o verificare, ca să fim siguri, MS supra SP înlocuim, da? Și obținem 13,5 supra 6, care ne dă 2,25 și acum raportul laturilor. MN supra NP, da? Laturilor unghiului N, MN supra NP, adică 18 supra 8. Iată-l aici, 18 supra 8, 2,25. Proporția se verifică, deci răspuns final MP egal cu 19,5 cm.
Avem o serie de 3 probleme, așa cum vă spuneam, în care învățăm să aplicăm teorema bisectoarei. Asta este prima dintre ele. Le găsiți ordonate aici pe site, la teorema bisectoarei, da? Pe site-ul școladematematica.eu. Vă recomand să vă uitați la problemele 4 și 5 după ce vedeți problemele 2 și 3 și vedeți cum se rezolvă, cum se aplică teorema bisectoarei în triunghiuri, pentru că astea sunt destul de interesante. Eu consider că sunt foarte interesante chiar. Dacă v-a plăcut problema și v-a plăcut rezolvarea, dați un like, dați subscribe și adăugați un comentariu. În descrierea videoclipului găsiți linkuri aici pe YouTube și către celelalte 2 probleme școală în care învățăm să aplicăm teorema bisectoarei.